Poftiți! Mersi. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Hai, mai restrâns un pic, cabinetul micuț, dar sper că să încăpem toți. Eu mă numesc Alexandru Bogdan, eu sunt medic de specialitate balneo-fizio-cineterapie. Am înființat în România, am venit în Moldova cu câțiva ani în urmă, într-un timp de experiență. Deja sunt aici în Asociația Medicală Biocan de vreo 5 ani de zile. Încercăm să diversificăm tot ce înseamnă reabilitare medicală și fizică în sistem ambulatoriu pentru pacienți. Și în ceea ce urmează am să facem așa o mică excursie prin secția de reabilitare ca să vedeți și dumneavoastră ce fel de aparatură avem, ce fel de servicii oferim la pacienți, pentru că în viitor posibil să nu folosească și posibil ca reparenții dumneavoastră, dacă vor să facă specializare pe recuperare medicală, balneo, fizioterapie sau fizioterapie sau cineterapie, să aveți cât de cât așa idee constructivă cum se face într-un sistem de ambulator această specializare. Prezint pe departamente cam ceea ce se face. Aici este un cabinet de proceduri corporale. În partea dreaptă avem un cabinet unde se face proceduri corporale de cavitație, radiofrecvență polară, vacuum și radiofrecvență facială. Următorul cabinet, aici avem un aparat de limfodrenaj, avem două spectre medicale, pe recuperare medicală, dar și pe wellness, pe profile de neurologie, ortopedie, traumatologie, oncologie, este foarte, foarte diversificat ca și aparat. În partea stângă a mea avem aparatul de terapie cu șoc, cu unde de șoc. Aici se tratează pacienții care sunt cu probleme pe articulații și musculoscheletal, tot ce înseamnă depinten calcanien, dureri de articulații de umăr, de genunchi. El se face automat simplu, aparatul coordonează mișcările pe care pacientul nu poate să le facă, deflexie și extensie la articulația genunchiului cu un grad de suportabilitate al durerii. Amplitudinea mișcărilor care trebuie să fie efectuată în cazul pacientului protezat, în cazul pacientei cu proteză de genunchi, este de flexie de 90 de grade și de extensie în 0 grade. Ceea ce nouă ne ajută artromodul să o executăm cu precizie de 0,001% greșeli. Asta este aparatul care ne ajută să o executăm cu precizie maximă. Asta este sala de gimnastică medicală de recuperare de cineterapie. Este puțin mai micuță, jos mai avem una puțin mai mare, asta mergem jos să vedeți. Aici se face tot ce înseamnă de gimnastică medicală de recuperare, atât cu aparatele mecanoterapie, cât și individual cu fiecare pacient. La fel, colegul meu, el se ocupă de persoanele care vin pe recuperare medicală, pe spectre de neurologie, ortopedie, traumatologie, post-AVC, post-chirurgical, adică tot spectrul, doar că se face în regim ambulator. Vine pacientul, face procedurile, merge acasă suplimentar și acasă mai continuă cu ceea ce recomand de aici de terapeut. Aparatele la fel sunt noi, sunt destul de bune pentru un sistem de recuperare de sectori, eu zic că e destul de bine dotat. Utilajele sunt totalmente îndestulat ca noi să putem să acordăm un serviciu de kinetoterapie conform tuturor cerințelor care sunt la ziua de astăzi și toți pacienții care noi avem, noi putem să aducem niște rezultate benefice pentru ca ei să poată mai departe și să ridice calitatea vieții. O să vă spun așa, pe scurt, în general, ce proceduri se fac aici în acest cabinet. Vă rog. În cabinetul